Bună ziua, oameni buni! Suntem pe 22 februarie, duminică 2026, aici la lacul albastru, care nu este albastru spre surprinderea noastră și este turcoaz. Are o culoare frumoasă. După părerea mea, mereu are culoare frumoasă. Deci, asta am să spun. Uitați priveliștea. 360. Aici mi-am filmat eu primul meu clip video. Este în Baia Strie. Este fascinant și foarte frumos. Aici, în natură, poți face un picnic sau să te relaxezi. Este un loc minunat, vara este cald, lacul poți să noți în el. Și de obicei venim pe aici și este un lac chiar frumos, după părerea mea. Nu știu ce să zic. Uitați voi în comentarii dacă vă place. Acesta este lacul unde suntem și pa, pa!